Hai sus. Hai sus. Opa. Hai să fac un pic de mișcare, nu strică. Ce rapid mere? Hai sus. Hai sus. Hai sus. Fete, mă, ce rapid ai. Hai sus. Țac, pac, rapid să urcă. Eu obosit am. Mă, duce. Nu, ce prinde de mine? Duce. Hai, hai. Hai, hai. Hai sus. Până sus. Opa. Gata. Gata? Nu mai poate. Gata. Da? Ce faci acolo? Ți-am asta, ai obosit? Amelia. Fui să urce singură, ce tu crede aici cine e? Gata. Mai urci? Mai urci? Că dai ție, mă, asta de aici ție. Mai încoace, hai că pe acolo, tu nu poți. Gata. Gata, închide. Bravo! Fă bravo, puicu! Bravo! Bravo! Cum faci tu bravo? Dar fă bravo! Nu, nu vrei?